Cuvântul lui Dumnezeu, care este viu și lucrător, are puterea de a lucra în tine viață. Dar nu orice cuvânt, ci cuvântul harului lui Dumnezeu. Cuvântul împărăției. Ăla are puterea de a lucra. Tu nu vei mai ști cine ești, planurile, motivațiile, dorințele, hobby-urile chiar. Toate se vor schimba. Dar în baza harului. Nu în baza poruncilor și a regulilor omenești care poate ți-au fost puse în față. De multe ori am fost acuzat și au spus, mă, vii cu o evanghelie ieftină, un har ieftin. Dragul meu, harul nu e ieftin. Poate pentru tine. Nici ieftin măcar nu, e gratis. Pentru că o plăti cineva pentru ca tu și cu mine să ai har. Și Domnul vrea să vină exact în locul în care tu te afli, ca să te răscumpere. Să-ți răscumpere identitatea ta. Să-ți răscumpere chemarea ta.